Putem spune că este debutul campaniei de recoltat la porumb. Este a treia zi. Prima zi a fost mai mult de reglaje ale combinii. Avem hibridul Kashmir cu grupa FAO 370 și, după cum am văzut, pe combină cu o producție estimată la 13-14 tone. Vorbim de două categorii de teren unde cultivăm porumb. Aici vorbim de un teren de luncă, e clasificat ca și categoria a treia, și avem și categorie de teren bun, care e categoria întâi. Acolo mergem cu grupe FAO mai tardive. Ne permite să intervenim la recoltat și în condiții de ploi abundente. Dacă ne surprinde, pe terenul ăsta fiind mai greu, e mai dificil să recoltăm. În mod normal, predomină grupele mai tardive decât cele timpurii, pentru că nu avem așa mult porumb pe lungă. Hibrizi din ferma noastră îi alegem în funcție de rezultatele de la APPR, bineînțeles să aibă și un istoric pe câțiva ani, și rezultatele din ferma noastră a hibrizilor. Care sunt în top, pe alegem și noi. Avem 10 hibrizi, 6 sunt de la Corteva, avem un pic de la KVS, Maisadur și Syngenta. La noi în fermă vorbim de porumb doar în condiții de irigat, cu o normă de udare de 300 de litri și precipitațiile din aprilie până în august au fost de 245 de litri. Norma de udare o stabilim în urma rezultatelor unor sonde tensiometrice. Avem sonde montate la 30 cm și 60 de cm și ele ne indică umiditatea la acel nivel. În ăsta am dat apă și de răsărire, dar clar de pe la 8 frunze începem irigatul. Situația pe colțuri fiind neirigată, da, lasă de dorit. Am avut producții foarte slabe, în cei 10 ani de când sunt eu la această societate n-am avut așa slabe producții. Vorbim de 700 de kg o tonă, cel mult o tonă jumate la neirigat. Sămânța a fost tratată cu imidacloprid din grupa neonicotinoidelor. Densitatea la irigat este de 80.000 de plante la hectar. Ca premergătoare a fost cultura de soia, după care am pregătit 2 treceri cu un combinator, am fertilizat cu 315 kg uree, după care am irigat pentru a nu se volatiliza, după care a urmat semănatul cu 190 de kg de MAP. Am venit cu o erbicidare preemergentă cu Adengo și glifosat, Adengo 0,3 litri și glifosat 2 litri pe hectar. După care în vegetație am venit în stadiu de 4-6 frunze cu Arigo, 0,33 kg pe hectar. Iar pentru rectificare, pentru anumite burieni mai greu de doborât, am venit cu Celit în doză de 0,4 litri pe hectar și zincul în amestec cu acest erbicid. În vegetație noi fertirigăm, avem posibilitatea de a fertiriga cu ONE 32 și am venit cu 100 de litri. Putem interveni când ne dorim noi cu acest ONE 32, datorită pivotului. Când considerăm noi că e momentul oportun de a fertiliza, atunci intervenim. Probleme cu dăunătorii putem spune de Tanimecus în primă fază a porumbului după semănat, ceea ce am și intervenit cu insecticide, cu Inazuma, Mospilan, Caisosorbi, iar ulterior, mult mai târziu, au apărut Ostrinia și Helicoverpa. Am făcut un tratament cu autopropulsată, a fost făcut cu Coragen. Tragem linie la sfârșitul campaniei de recoltat și vedem ce inconveniente au fost și apoi luăm decizii dacă se schimbă ceva sau nu. Este o combină destul de performantă, este un case 8250 cu o masă de 12 metri, adică 16 rânduri, că avem un ecartament de 0,75 noi, dotată cu tocător. Pe cele vechi nu aveam așa ceva, trebuia să intervenim cu o altă lucrare, cu un alt tocător, cu alt tractor și alt om, bineînțeles. Ar avea un randament de minim 50 de hectare pe zi, pe care încă n-am reușit să le facem, dar sperăm, descoperind toate detaliile și informațiile care ne sunt de folos, să ajungem la suprafața asta.
primele zile am ajuns între 35 și 40 de hectare. Din cauza unor parametri care nu erau setați atât de bine și am descoperit ulterior, limita cumva combina ca și viteză de înaintare și nu ajungeam la suprafața pe care ne doream. Nu avem parte de suport tehnic, cum ne-am fi dorit, mai multe detalii, mai multe informații din partea dealerilor care vând asemenea combine. Dar le descoperim pe parcurs. Spre exemplu, echipamentul combinei este de la Geringhoff, cu senzor de copiere a terenului, pentru a fi cât mai uniform tocatul. Ar avea 2 senzori de copiere a terenului, asta pentru uniformitatea CS-ului, să toace cât mai bine. Și am întâmpinat o problemă cu unul din senzori. A intrat pe rigola de la roata de pivot și ulterior bărcuța cu senzorul au fost prinse de lanțuri și de suluri. Momentan mergem manual, că senzorul durează până o să vină.